Rugă la Maica Sfântă. Stau acum și mă gândesc, de ce când m-am măritat, mama mea cu foc plângea că fica ei se muta. La început venea mai des la ea, se bucura atât de mult și nu plângea. Apoi am devenit părinți și dintr-o dată ne-am cumințit. Făceam tot pentru copil să nu-i lipsească nimic. Chiar de micuță ea era, tot își dorea câte ceva. Am fost cu ea în prima zi de școală și apoi în prima zi de la liceu. M-a luat cu ea și la banchet, la banchetul de sfârșit. Apoi, în fiecare dimineață, la facultate o duceam. Era acum o domnișoară și tare mândră mai eram. În timp a devenit mămică și eu bunică am devenit. Eram o mamă împlinită când o vedeam că e adult. Și a sosit și prima zi de școală a nepoțelei mele dragi. La deschidere cu ei am fost. Cum era eu să lipsesc? Și zi de zi o așteptam la ușa școlii. Mai întâi noi ne pupam. Cu drag ne continuam drumul spre casă, unde ne aștepta un câine și o proască țestoasă. Făceam lecții împreună, mâncam, dormeam și ne jucam. O aștepta cu drag pe mami și cu ea pe tată pleca. Dar timpul, iată, că a trecut. Că asta-i treaba lui să treacă și toți trei au hotărât că vor să plece în altă țară. M-am bucurat eu mult cu ei, i-am încurajat și îmbărbătat. Știam ce mult voi suferi, dar asta nu era important. M-am dus să-i văd și să-i aud și iar m-am bucurat cu ei. Când m-am întors am suferit. Cum numai o mamă poate ști. Știu că sunt bine și sunt fericiți și fac tot ce și-au dorit. Și abia acum înțeleg de ce plângea măicuța mea. Măicuță sfântă, eu te rog, ai grijă lor și a tuturor. Îndrumă-i să facă tot ce-i frumos, ca fericiți mereu să-i văd. Te rog, măicuță bună, sfântă, ascultă ruga mea de mamă. Roagă-te și pentru ei, că doar tu mă înțelegi.